În acest episod o să ne întoarcem la o temă pe care am abandonat-o de multă vreme pentru că am făcut promisiuni pe care n-am reușit să le țin. Am zis că să fac fiecare episod în aer liber și din păcate, după cum știți, acest lucru nu mai este posibil. Nici măcar speranța de a fi posibil nu mai este posibil, așa că încep să-l fac din nou din casă. Imaginați-vă aici o mașinuță. Gata. Mașinuță. Sper într-o zi să reușesc să ne întoarcem înapoi în aer liber, să fac seria încet, încet ajungem acolo. Iar pentru întoarcere o să vorbim despre Land Rover, o mașină pe care oricum nu reușeam să pun mâna pentru a o pune în fundal, așa că hai să începem. Compania are o istorie de peste 70 de ani, asta în cazul în care vrei să calculezi de la introducerea companiei, nu de la fondarea ei. E o diferență. În 1948 a fost introdusă mașina și fondată a fost doar în 1978. Și dacă vrei să afli povestea, rămâi mai departe în episod. Haideți să începem. Povestea companiei este interesantă. În urma celui de-al doilea război mondial, economia Marii Britanii, așa cum era economia multor țări europene, era varză. În termeni simpli, până și economiștii spuneau, bă, e varză. Iar Spencer și Morris Wilkes, cei care conduceau compania Rover, erau în fața unei decizii dificile. Fierul, oțelul, orice metal era în stoc foarte limitat. Iar guvernul britanic, pentru a-i permite lui Rover să facă mașini mai departe, trebuia să-i promită guvernului că urmează să exporteze mașini ca să-i se aloce mai mult oțel. Nu doar lui, toate companiile trebuiau să se supună acestei reguli. Și mai mult de atât, pentru că drumurile erau în ultimul hal, frații utilizau la ferma pe care o dețineau un Willys Jeep. Jeepul original care a fost făcut pentru război. Ei au văzut modelul, au zis, putem să îmbunătățim toată treaba aia de acolo și să facem o mașină mai bună. Să fie o mașină care poate să fie și tractor, și generator electric, să care oameni și în zone lipsite de drumuri la țară, dar și pe șosele. Asta trebuia să fie un Rover pentru pământ. În cuvintele lor, Rover for the land. Land Rover. Foarte multă imaginație. Deci, un tractor, mașină. Și în urma acestei decizii putem înțelege de ce arată ca un tractor prima generație de Land Rover. Mai mult de atât, șasiul a fost construit din resturi, din ce aluminiu a mai rămas după război prin fabrici și vopseaua, care astăzi reprezintă compania, pur și simplu a rămas în plus de la avioanele de luptă. Atât. Însă, în ciuda acestui fapt, britanicii au iubit foarte mult Land Rover-ul. Atât de mult încât în doar câțiva ani, în 1953, a devenit mașină regală. Pe lângă Jaguar, familia regală conducea un Land Rover. Și când zic conducea, mă refer inclusiv la regină, pentru că știm că în timpul războiului ea a fost mecanic. De asemenea, se spune că regina este mare fan Land Rover și a fost de la început. În ziua de astăzi, Land Rover-urile sunt atât de tehnic capabile în afara trenului, au atât de multe opțiuni pe care nimeni nu le folosește, dar sunt acolo pentru că trebuie să fie acolo, altfel nu ar fi un Land Rover real, în urma faptului că așa au fost gândite de la început, mașini care puteau să meargă peste tot. Chiar și designul, dacă te uiți la Land Rover Evoque, care ar trebui să fie un Land Rover frumos, ai să vezi că are fundul tăiat, are un scop faptul că este tăiat într-un mod neplăcut estetic. E nevoie să tai în așa fel spatele mașinii ca să poți să cobori un deal fără să ți se suspende spatele mașinii în pământ. Nimeni, nici o mămicuță care merge după bebelanii ei la grădiniță nu o conduce pe teren accidentat, dar ei țin la istorie și la legătura lor cu trecutul. În același timp, mașinile sunt înalte pentru a putea să treci peste teren accidentat și sunt izolate împotriva mediului exterior, în sensul că poți să treci prin apă adâncă și mașina să iasă pe cealaltă parte, ok. Lucru care a salvat de-a lungul timpului viețile multor oameni. Și chiar Range Rover, cel care este versiunea de lux a lui Land Rover, a fost gândit să poată să meargă prin aproape un metru de apă înălțime, fără să pățească nimic și să nu se oprească. Chiar și când a fost prezentat recent modelul electric sau hibrid, a fost trecut prin aceleași teste și a fost prezentat la fel, poți să intri în apă cu el, nu o să ți se facă scurt circuit motorul sau bateriile. Frații Wilkes au început să lucreze la designul primului Land Rover în 1947 și doar un an mai târziu au reușit să și prezinte mașina în 1948. Astfel, Land Rover, fără să fie companie, a apărut înaintea companiei Land Rover, cum spuneam mai devreme, cu 30 de ani mai devreme. Iar primul Land Rover a avut volanul nu pe stânga, nu pe dreapta, l-a avut în mijloc. De ce l-a avut în mijloc? Foarte bună întrebare, vă mulțumesc că ai întrebat. Existau deja modele de tractoare care aveau volanul în mijloc pentru că tu erai singurul din mașină, nu era pasager stânga și dreapta și nu aveai părți de drum pe câmp. Astfel era mult mai simplu să se producă în același mod și mașina, plus că se economiseau bani în conversia mașinii de pe volan pe stânga cu volan pe dreapta, când ești pe mijloc. Asta e mașina. Și dacă Land Rover-urile vechi nu ți se par super masculine, trebuie să știi că există Land Rover-uri care au șenile de tank în loc de roți pentru a putea să fie
conduse în mediul foarte umed, mlăștinos din Scoția. Acesta a fost făcut de un om privat, inițial, dar după aceea, din 1950, a reușit să fie o opțiune din fabrică. Cum ar fi să existe și în ziua de astăzi opțiunea de roți de tank la Range Rover Velar? Însă, tot în 50, Land Rover a devenit și primul Monster Truck. Au folosit ax pentru tractoare și roți de asemenea pentru a crea o versiune mult mai înaltă de Land Rover. Iar compania a fost fondată doar în 1978, pentru că erau într-o stare atât de proastă cu organizarea actelor în Marea Britanie pe vremea aceea cu privire la companiile auto, încât au făcut mașina fără să aibă companie cum trebuie. Inventatorul Charles S. King, cel care a ajutat compania Rolls-Royce să facă rost de motoare pe reacție și a lucrat pentru Rolls-Royce făcând motoare de reacție fiind una dintre cele mai bune motoare din lume, desigur Rolls-Royce, a ajutat compania Land Rover pentru a face designul mașinii Range Rover. Deci cel care a lucrat la Rolls pentru motoare a lucrat și la Land Rover pentru mașini. Mai departe, Land Rover-ul a fost folosit peste tot, de la armată până pe stradă, însă din 1989 s-a transformat într-o mașină de lux cu care să poți să-ți iei copii de la școală, iar primul model a fost Land Rover Discovery. Iar primul Range Rover a fost făcut în 1950, se numea Road Rover. Este bunicul Range Rover pentru că nu a mai fost un autovehicul tractor, ci a fost mai bun pentru drumuri pavate. Și el este cumva bunicul SUV-urilor de azi. Compania, pentru a scăpa de impozite, de taxe, pentru că cine iubește taxele, și de asemenea pentru a face prețuri mai mici pentru cumpărători, și-au prezentat mașina Land Rover 110 ca o mașină autobuz în care tehnic poți să intre 12 oameni, astfel nu mai trebuia să plătească taxele ca pentru o mașină normală. Pe lângă asta au făcut SUV-uri care plutesc pe apă, desigur, și mașinile lor de armată fac hamărele să arate ca jucării pentru copii. Forward Vehicle 101 a fost făcut inițial capabil să poată să tragă tunuri după el. S-a numit Forward Vehicle pentru că șoferul stătea în față, înaintea axului cu roți din față, era în spatele lui. Șoferul intra destul de greu în mașină și zona de protecție pentru șofer de asemenea nu era importantă pe vremea aceea. Din acest motiv se poate observa că în roată exista o treaptă. Primul prototip de Range Rover a apărut în 1966, iar mașina la final a fost produsă exact așa cum a fost prototipul, lucru care nu se întâmplă în ziua de astăzi. Iar acel model a fost atât de frumos încât Muzeul Louvre a considerat că este pertinent să îl expună. Iar primele 25 de Range Rover-uri care au fost în preproducție s-au numit Velar. Și pentru că asta nu a fost suficient, al doilea model de Range Rover a avut evident 6 roți. A fost mai târziu transformat într-un camion de pompieri și se spune că este folosit chiar și în ziua de astăzi. Prima cursă din totdeauna între Paris și Dakar, raliul de la Dakar, a fost câștigat de Range Rover. Din păcate, nu britanicii au câștigat, ci francezii într-o mașină britanică. Tipic. Și dacă vă gândiți, Land Rover, Range Rover, e aceeași companie, nu e aceeași companie care treaba, trebuie să știți că da și nu. Atunci când BMW a cumpărat în 94 grupul Rover, Land, Range și Rover simplu, a despărțit companiile în companii separate. I-au lăsat pe Rover să-și vadă de ale lor, au vândut Land Rover lui Ford și de Range Rover s-a ocupat BMW. Asta până în 2006, când Ford a cumpărat și restul, a cumpărat Range Rover. Iar în ziua de astăzi fac parte din Jaguar Land Rover, care sunt deținute de Tata Motors, o companie indiană. Și în caz că mă întrebați pentru ce este faimos Tata, cea mai ieftină mașină din lume este făcută de ei. Despre Land Rover s-a făcut predicția cu privire la faptul că până în 2139 nu vor mai exista nici un fel de alte mașini în afară de Land Rover. Acestea vor fi totul de la taxiuri până la taxiuri. Singurul model care se va face va fi 101 Forward Vehicle din cele vechi, iar această predicție a fost făcută în filmul Judge Dredd. Și dacă uităm la filmele în care joacă Sylvester Stallone și la faptul că se cam împlinesc, înseamnă că e posibil ca acesta să fie viitorul. Modelul acesta de mașină a fost făcut în 33 de exemplare de către Land Rover pentru film în 1995, după ce filmările s-au terminat, majoritatea dintre acestea au fost transformate înapoi în Land Rover-uri normale pentru a fi vândute, însă unele au fost păstrate fie pentru a se merge la film, fie unii oameni pur și simplu le-au cumpărat și le conduc până și în ziua de astăzi în Marea Britanie. Și tot am ajuns la cele mai sălbatice lucruri cu privire la Land Rover. În anii 50, Land Rover a dat mașini studenților de la Oxbridge pentru a se lua la întrecere cu ele. Totuși, cursele nu au fost de viteză, au fost de rezistență, trecând peste continente în Land Rover. Acesta nu a fost doar un test de rezistență al mașinii și a problemelor care pot să apară și a lucrurilor care se pot strica în mașină, teste făcute pe gratis pe studenți, ci a fost și reclamă foarte bună a companiei. Mai târziu, studenții de la Oxford și Cambridge au primit vehicule pentru a se întrece între cele două universități, cu privire la care echipa ajunge prima în Cape Town, în Africa. Odată ce au ajuns acolo, trebuia să se întoarcă
și să meargă și până la Singapore. Acesta a devenit un concurs internațional pe care Land Rover desigur l-a dominat ani la rând. Vorbeam de Charles Penkin, cel care a făcut designul primului Range Rover, a spus că a fost dezgustat sau dezamăgit de abordarea pe care au luat-o producătorii mașinii mai târziu, au transformat-o într-o mașină de lux, rivală Audi, BMW, Mercedes, de către șoferi care se cred importanți, după cum spune el, pentru a fi folosite de mame să meargă la școală după copii, în orașe, lucru care este complet stupid, el a spus treaba asta. Charles King a murit în 2010, la data aceea deținea un Volkswagen Golf R32 și a murit, din păcate, într-un accident de bicicletă. Iar modelul de mașină despre care vorbeam mai devreme, făcut în anii 50, Road Rover, a fost primul crossover din lume. Nu Toyota RAV4, ci Land Rover Road Rover. Iar în 2008, după ce a stat doar 2 ani în buzunarele lui Ford, care n-a făcut nimic, să fim sinceri, a fost cumpărat de Tata. Prima generație de Range Rover a avut doar numele de Range Rover pentru foarte multă vreme, până când au început să aibă și alte modele și începea să se încurce lumea, astfel că i-au schimbat numele în Range Rover Classic. În 2004 a apărut primul Range Rover Sport, aiurea mașină, care după primele poze a entuziasmat toată lumea, la fel a făcut și Range Rover Evoque, decapotabil. Totuși, primul Range Rover nu a avut succes. Cel care a ieșit în 1948, numit 80-inch Station Wagon, asta era numele, a fost un eșec, s-au pus să redeseneze, iar mașina care a avut succes a fost Road Roverul, cel care era crossover. Au tot îmbunătățit mașina până în anii 60, au avut fani, dar n-a avut succesul de azi. Un lucru important care s-a schimbat de la primul Range Rover până la cel mai recent Range Rover este prețul. Primul costa $3,000 sau, să zicem, euro, iar cel mai recent costă €100,000. Cu siguranță nu mai este mașina poporului care poate să meargă peste tot, mai ales când te uiți la facturile de întreținere. Fun fact, am un prieten care a avut un Range Rover, a stat mai multă vreme în service decât în fața clădirii sau condus. Și cu acest ultim mesaj dezamăgitor, aștept să-mi spuneți în secțiunea de comentarii dacă ați avut vreodată Land Rover sau Range Rover. Acesta este de o companie, este aceeași companie, doar că Range Rover este varianta de lux, iar Land Rover este varianta de lux, dar nu la fel de mult lux. Range Rover Velar este o mașină tare drăguță, dar este mare, lungă, grea, scumpă, nu mersi. Discovery cel nou este drăguț, însă nici o opțiune de, cel puțin momentan, de propulsie mai ecologică, dar e frumos, e dur, da, extrem de scump. Spuneți-mi dacă ați mers vreodată cu un Range Rover, am doi prieteni care au avut, mașinile așa înalte mie nu-mi spun nimic, portbagajul a fost mic în amândouă, adică într-o mașină combi e mult mai mult loc, consumul este foarte mare, costul roților foarte mare, aveți grijă de voi, aveți grijă de sănătate, stați în casă, spălați-vă pe mâini, uitați-vă la clipuri pe canal. Nu uitați de share, like și abonare ca să se uite și alți oameni, iar până data viitoare, sau nu, eu sunt Alex Cosma și până data viitoare, atenție cad mere!